Milionarul Silviu Prigoana a fost admirat de cei care îl cunoșteau pentru priceperea de a adulmeca orice oportunitate de afaceri. A fost considerat un deschizător de drumuri în multe domenii, inclusiv cel al televiziunii. Firma de salubrizare și televiziunile de nișă pe care le-a înființat i-au adus venituri considerabile. Fratele cel mare al afaceristului, Daniel, face, însă, dezvăluiri surprinzătoare despre cum a intrat Silviu Prigoană în afaceri. Daniel Prigoană susține că, de fapt, el ar fi fost creierul acestor afaceri. Acesta și-ar fi sfătuit fratele mai mic să facă o televiziune de știri. Mai mult, el ar fi stat și în spatele firmei de salubrizare, care i-a adus milionarului venituri considerabile. Eu am deschis firma Rosal pentru el. M-am dus special la București. Am concesionat sectorul 2 de la Crinhalaicu, iar Silviu s-a autointitulat regele gunoaielor. Inclusiv postului TV Realitatea, eu i-am pus denumirea. I-am zis lui Silviu să facă altceva, nu ca la celelalte televiziuni. Mi-a răspuns că nu se pricepe, că nu este în domeniu. Mă uitam la televizor și am văzut jos, pe ecran, cotații, vremea și știri. Și i-am zis așa ceva vreau să văd, o televiziune de știri. 350.000 de dolari pe lună mergeau în televiziune. Nici asociații lui nu erau băgați atunci, era numai el. Fratele milionarului nu a fost niciodată impresionat de priceperea acestuia în afaceri. Ba dimpotrivă. El mai susține că Silviu Prigoană nu avea așa mulți bani cum se credea și că se baza pe împrumuturile de la bănci. Silviu nu a avut bani niciodată, a avut bani de la bancă. Lumea nu știe. Și-a deschis 58 de firme. El nu a făcut o firmă care să funcționeze, să aibă profit. Toate firmele lui au fost în faliment. A fost foarte deștept, dar numai la prostii. I-am salvat pielea de mai multe ori. Când este lăudat că ce om de afaceri a fost, noi râdem cu lacrimi. El a fost deputat și a candidat la primărie după ce i-a adus Adriana notorietate. Dacă nu era Adriana, el era Anonymous SRL. Silviu Prigoană nu ar fi fost singurul înstărit dintre frații Prigoană și nici cel mai bogat dintre ei. El nu a fost omul cu bani. Fratele mai mic, Titus, are firmă la Cluj de toalete ecologice. Ăsta are bani, a mai spus Daniel Prigoană. Afaceristul nu avea o relație apropiată cu frații săi, Daniel, Titus și Valentin. În momentul în care s-a stins din viață, Silviu Prigoană era certat cu toți trei. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.